și cangurul a doua. Oameni buni, după cum vedeți, avem aici evacuarea de la E39 Ludavian. Ați văzut și voi că a schimbat evacuarea cu tipsurile de la Ray Shop. Noi avem aici senzorul de la axele cu came de la E34. O să ducem evacuarea asta la el acasă, după care ne îndreptăm direct la E34 să-i punem admisia, senzorul de la axele cu came și să pornim mașina, fiindcă i-am pus injectoarele 3000 V8, după care o să-i punem înapoi injectoarele 2.0, să pornim mașina, să fie în parametri, să vedem că totul e ok, după care să-i facem upgrade-urile înapoi la injectoarele de 3000 și ce mai putem să-i facem. Să vedem fața. Porneai luminile și să-ți vedem fața. Care e prima senzație de văzut de afară și de auzit să aude bombardierul tare? Sincer să fii. Mai are și cangurul nou de glumă, stați liniștiți. Văd că-ți cam place. Când îți face evacuare, te distrezi cu ea, nu? Ce ziceți? Fraților, ați văzut și voi evacuarea. Dacă v-a plăcut, băgați acolo un subscribe să ajungem 100.000 pe canalul 4Cheers. Așa că am reușit astăzi să cumpărăm senzorul la E34. De aici plecăm direct la E34. Bine v-am găsit, frații mei. După cum mă vedeți, m-am schimbat după ce am fost cu tovarășul 4Cheers și am schimbat evacuarea. O să vedeți asta pe canalul lui, așa că astăzi o să începem daily vlogurile, adică o să începem în fiecare zi să filmăm cu mașinile. Acum este întuneric afară, vedeți și voi. E beznă, se vede. Pe lângă astea, fraților, mergem să schimbăm senzorul la E34. Unde am pus senzorul, nu contează că e noapte, că e zi. Pentru cei ce nu știți, nu am mai postat de mult și nu vreau să fiu altfel față de cum sunt pe Instagram sau pe TikTok. Așa că bagă acolo un follow și dacă bagi un follow, cu siguranță se vede și la tine mai bine și înțelegi mai bine ceea ce fac. Vedeți și voi aici mașinile. O să ne apucăm de E34. Mergem să ne luăm cine mai trebuie, o lanternă, un alt. Așa că noi mergem să asamblăm și senzorul, să montăm admisia sus și blană pe întuneric. Și facem așa un scurt tur. Cât am luat și noi două lanterne, aici vedeți și voi, fratele meu lucrează. Aici avem și punțile la E36. Deja o să vedeți prea multe, dar cu siguranță, fiindcă n-am postat de mult, o să aveți ocazia să vedeți toate proiectele așa în acest episod. Am pornit și lumina, fraților. Pentru cei ce mă urmăriți pe Instagram și pe TikTok, știți că am dat motorul jos de pe pisică, va veni un swap, ați văzut și puntea. Noi mergem acum la E34 și o să ansamblăm, cum v-am zis, admisia. Am zis că iau și trepiedul și ne întoarcem după el, fiindcă daily vlogurile așa trebuia să fie și încă nu vreau să tot editez și nu vreau să tot modific foarte mult parametri, mai mult vreau să se vadă munca. Așa că am găsit și ce ne trebuia, vedeți și voi aici. Pac! Aici avem E34, frumos, e întuneric, tot ce trebuie. Pac! Deja s-o și făcut lumină când ați văzut aici, admisia asta nu lipsește, injectoarele o să le dăm jos și o să le punem cele 2 litri, după care o să schimbăm, o să dăm jos asta de aici. Așa, o să-i facem conducta asta de ulei ca să putem băga senzorul aici, vedeți de unde eu deja l-am extras. Da, relaxele cu came. Pe lângă asta merge și după senzor. Tant am luat și senzorul. Înțelegeți că dacă mai încă unul trimis pe ăla după el, mai te analizezi pe acolo ce și cum. Așa că ați văzut, unul lucră ceva, altul ceva, forcis ceva. Bun, fraților. V-am pus și pe voi pe trepied, așa că o să începem aici cu injectoarele. În primul rând o să scoatem conductele astea de benzină de aici. Am zis că mi-au mânuși, dar nu mi-am luat. Nu cred, dacă se desface este țiplă. Yeah! Nu cred, mă, și-au zis că nu iasă. Dar tăti, bine, credeți-mă că mă duc cu injectoarele înăuntru și eu, unde eu lucrat el, nu? Le schimb acolo, nu sta afară. Aici să avem un pic de grijă. De aia trec două lanterne. Una pentru voi, una pentru mine. Ce se întâmplă? Ups. O ieșit. Perfect. Avem rampa aici, fraților. Acum mergem înăuntru. Voi și pe voi și am plecat. Cu siguranță acum avem și blitz. Ați văzut? Dacă comunicăm împreună, facem treabă. Maia, marș acasă. Dacă nu știți pe Scrappy. Scrappy! Scrappy! Lasă că facem cunoștință.
Stai acolo, uite casă. Unde e casa ei? Are mai multe. Frumos. Ce ai zis, Dumitru? Că nu se dă rampa jos. Ai văzut că s-a dat? Aici ne facem și noi loc frumos. M-am pus și pe voi pe masă, m-am pus și eu pe masă. Dacă invitații pun pe masă, câinele îl pun în pat. Vedeți că avem în spate un hardtop. Nu despre asta vreau să discutăm. Vreau să discutăm despre lucru mecanic care îl provoacă motorul. Ce înțelegeți voi pe lucru mecanic? Vă rog să lăsați în comentarii. Așa că noi o să le dăm jos. Bă, unde s-au luat injectoare? V-am reluat și pe voi, fiindcă din păcate injectoarele de 2.0 sunt în mașină. Mergem după ele. Și seara se poate munci, sau oricând se poate munci, nu contează, dacă vrei ceva. Aia e cel mai important, să-ți dorești. Și eu îmi doresc de foarte mult timp și credeți-mă că am ajuns într-o perioadă în care chiar n-am mai putut face nimic din toate astea. Așa că nu mai trebuie să mă gândesc la cât e ceasul sau când o să fac sau las pe mâine. Acum, dacă simt, acum trebuie să fac. Așa că, atâtea mașini și atâtea chestii de învățat noi, te mai împiedici orice, mă înțelegeți? A 6-lea injector, unde e? Ăla-i. Acum că am luat și injectoarele, mergem să le punem. Puntea este demontată, aici avem o punte recondiționată cu bucși de la Powerflex, hai Maia, de la Deca Evolution. Să mă obișnuiesc acum în daily vlogurile astea, sunt câine! Ați văzut accident? Bun. Acum că avem rampa de injectoare, ne mai trebuie șurubelnița. Bineînțeles, am luat o stensilă mai bună, o frigăruie. Aici o siguranță care iese foarte ușor. Pac, le scot estetul odată. Le-am uns și trebuie să iasă ușor. Îți băgate recent. Cum era poziția? Așa a fost. Bun, am schimbat și injectoarele. Le pun în siguranță înapoi. Bun, ați văzut că am pus și siguranțele, mergem înapoi la E34, cam atâta cu lumina. Păi dar nu vă e Mitru și pe voi pe drum, cum să nu vă eu. Frumos ne-am luat lanternele, restul sculelor le avem la mașină și până ajungem la admisie mai durează un picuț, știți? Nu e una zâsul cu făcutul. Vă las și voi poziția. Știți cum era la școală? Pe locuri, fiți gata. Bun, fraților, aici vedem că avem rampa. Și acum să vedem. Le-am pus bine, nu, că trebuie așa invers. Văzut? Orice neatenție costă. Înțelegeți voi? De aici e bine să începeți, fiindcă întăritura asta vă permite, fiindcă aici e mult mai lejer. Așa. Pac, pac. Bun, după ce am pus injectoarele, noi tragem aici după bușon. După cum v-am zis, avem cheile aici de lanterna. Vom folosi o cheie de 32, unde se face aici la vanos. Bun. Pentru a putea băga senzorul nostru. Aici avem senzorul, un senzor de la Delphi. Nu vom putea introduce senzorul, fiindcă ne mai încurcă această conductă de ulei. Așa că avem o cheie de 19, deșurubăm. Trebuie să o desfacem cu totul, dăm furtunul la o parte, după care băgăm senzorul, prindem cu imbusul. Oare unde am pus imbusul? Ia uitați-vă, l-am pus la îndemână aici. A picat siguranța. Nu e bună, că s-a dus. A picat siguranța. O clipă de neatenție cât costă. Are una jos și una deasupra. Și nouă ne-a picat, așa că cel mai bine e acum să încercăm să o depistăm. Mergem să luăm unghița. Bineînțeles, trebuie să fie monitorul pe ea. Bun, și să încercăm să dăm de ea cumva. Este mașină puțin. Gata, fraților, este mașină. Am găsit-o. Bombardier! Un caz de pe cap care mi l-am provocat. Am scăpat. Bun. Asta așa e. Unde e senzorul? Acum introducem senzorul.
Luăm un imbus de 7, cred că 7, da? V-am pus și la voi o lanternă, fraților, cum? M-am introdus să aibă o lanternă. Bun. Nu e necesar să strângeți foarte tare, numai potrivit, dar nici să lăsați de strâns. Acum punem la loc tot ce trebuie, așa că punem asta și vedem dacă ne descurcăm să băgăm furtunul înapoi. Uite că ne-am descurcat, am găsit și cheia de 19. Am apropiat și conducta de ulei, luăm 32-ul, frumos, așa, nu o strângem foarte exagerat, după care continuăm cu instalația. Acum avem senzorul aici, oricum o să mai desfacem admisia, fiindcă o să schimbăm toate furtunile de vacuum și multe chestii. Acum o să punem motorașul pas cu pas, hai să mufăm și aici, bun, mergem după motorașul pas cu pas. Aici avem și admisia, aici e supa pasta de presiune. Băgăm aici pe guma asta lui. Așa, să mufăm. Stați așa, că nu e așa. Aia zic, mufăm și așa. Vom pune admisia, aici vom conecta furtunul ăsta. Să găsim unde e mufa aia. Nu asta, dacă suntem aici o băgăm și pe asta. Uitați așa că nu sună ceva bine, trebuie să fac clips. Bun. Așa. Aici e furtunul de la gazele de carter, îl băgăm pe el. Bun, am aici ceva șurube în buzunar, așa că tot așa e pe farul. Unghița aici, unde e cablul, la clapeta de accelerație, mufat. Acum ne mai trebuie, ce ne mai trebuie? Să prindem admisia, da, să băgăm injectoarele, să luăm scurile astea de pe aici, așa, să mufăm benzina și să-i dăm cheie. Bun, hai să ducem cotul. Nou serial, fraților, un nou serial aici, trebuie să cumpărăm niște furtuni. Să vedem cum pornește cu senzorul. Acum o să luăm rampa de injectoare. Frumos o să o încadrăm aici. Dar în prima fază să băgăm benzina. Bun, după ce am mufat în rampă sistemul de vacuum, băgăm injectoarele jos și teoretic și practic mai avem de băgat furtunul de carter. Ne împingem cât de bine. Furtunul de la gazele de carter. Momentul adevărului ar trebui să iasă în față. Cu siguranță doar ne strângem sculele de pe aici și ar trebui să pornească.
Eu așa cred. Așa că băgați acum în comentariu ce credeți că mai trebuie să-i fac, dacă mai trebuie să-i fac ceva sau putem să-i dăm cheie. Mai verificăm oricum. O să-i punem borna la baterie, fraților, și apă, paie și bătaie. Și voi o să stați acolo și eu o să-i dau la automat, pun borna și îi dăm la automat. Punem de 2-3 ori contactul, fiindcă să urce benzina în rampă. Prim start. E bine? Opa! Pare mi se că e de reglat accelerația. Parcă este o problemă și am simțit-o pe pedală. S-ar putea ca cablul de accelerație să fie aici cum nu trebuie. Uite, furtunul de vacuum e afară. Aia zic. Până vă fie dimineața, dragii mei, o luăm de aici așa mai în grabă. Știu că n-ați văzut cum a pornit E34, așa că mergem direct la ea să-l auziți cum toarce. Vedeți că de ieri pe astăzi deja au început să ningă, așa că la burgăreală. Uitați-vă și voi, aici ai motorașul de 2.0. Bun. Suntem în momentul în care o să mergem să filmăm cu o altă marcă de mașină, proprietatea noastră. Acum ai prima cheie. O oprim. Și de aici plecăm direct cu fratele meu, la M46-le, și ne îndreptăm. O să vedeți voi, așa că stați geană. Mă, da, normal, mă. Au văzut și voi rateurile care le dă pe tobă, cu siguranță. Aici o să ne întoarcem. Rezultate mai mult decât bine, nu se încălzește. De-aia am și dat un picuț acum, dacă am văzut că stă în parametri. Probabil de aici o să încheiem acest videoclip. Vedeți și voi, apa este la 90. Mașina nu e în cei mai buni parametri, dar o să fie în fiecare zi, pentru că o să muncesc la ea, așa că apreciază videoclipul. O să mai facem un poc să vedeți ce frumos pușcă pe evacuare. O să vedeți cum se aude. Durează un picuț. V-am pupat, numai bine, până data viitoare!